Bună, dragile mele! Vă mulțumesc pentru întrebări. Primesc întrebări legate de Delia. Cum o să mă ajute pe mine programele tale? Și astăzi m-am gândit să iau 4 întrebări și să vă răspund la ele. În primul și în primul rând, programele mele sunt de 2 tipuri. Individual, adică sesiuni individuale, da? Construite fix pe nevoile particulare ale tale, și un program în grup mic, adică de 5 persoane, un seminar de o zi de weekend care se întâmplă lunar. Tot ceea ce fac eu se bazează pe metoda mea, da? Restabilește armonia minte-corp, dublează șansele de a deveni mamă. Studiile o spun, nu eu, găsiți foarte multe materiale în ceea ce comunic eu legate treaba asta. Și întrebările ar fi următoarele acum. 1. Delia, trebuie să fiu într-o anumită etapă a călătoriei mele ca să pot participa la programele tale? Răspunsul este nu. Nu trebuie să fii într-o anumită etapă. Poți să încerci să devii mamă de câteva luni sau poți deja să fii de câțiva ani în această călătorie. De calm, de energie, de încredere ai nevoie în orice situație. Și cel mai important este că cu aceste programe restabilești echilibrul interior al organismului, dar și echilibru interior emoțional. Deci poți să fii în orice etapă a călătoriei tale. 2. Contează dacă încerc să am un copil pe cale naturală sau prin fertilizare in vitro, iarăși nu contează absolut deloc. De echilibru interior al organismului nostru și emoțional avem nevoie în oricare dintre aceste situații. Mă mai uit pe laptop ca să nu scap vreuna dintre întrebări. Delia, pot să garantez că acest program îmi va îmbunătăți fertilitatea? Este absolut clar că fiecare dintre noi este unică, condițiile medicale ale fiecarea dintre noi sunt unice, istoria fiecarea dintre noi este unică, dar ceea ce pot să-ți promit cu siguranță este că toate metodele acestea de aliniere minte-corp, tehnici, metode, practici pe care eu le folosesc îți vor dubla șansele de a deveni mamă. Poate că nu mâine, da? Dar de încredere, de calm, de curaj vei avea nevoie oricând. Și îți vei lua puterea înapoi ca să parcurgi această călătorie atât timp cât tu mai simți că este nevoie. Și uneori știm că această călătorie nu este neapărat scurtă. Și cea de-a 4-a întrebare, Delia, ce fac că soțul meu nu rezonează cu astfel de program? Înțeleg, în general bărbații sunt super logici, văd partea medicală, logică și atâta tot, dar arătați-le și voi studii bărbaților, studii care arată că tehnicile de minte-corp îți dublează șansele de reușită. Și eu zic așa, o să-i convingeți. Văd din ce în ce mai mulți domni, din ce în ce mai mulți parteneri de viață care vin alături de doamnele lor în sesiunile individuale. Așa că eu zic să-i convingeți. Puteți să le arătați și video-ul ăsta, că eu zic că sunt suficient de convingătoare, dacă asta este o barieră pentru voi. Vă aștept în programele mele. Următorul seminar în grup mic de 5 persoane este pe 5 noiembrie, adică săptămâna asta la final. Vă aștept alături de mine în orice program decideți să veniți. Îmbrățișări și șoapte dulci de bebeluși!